Fata avea încă din copilărie abilitatea de a vindeca orice și putea chiar să înțeleagă ce spun plantele. Stai așa, vrei numele serialului? Dă-mi follow și lasă comentariu serial. Dar ceilalți copii se temeau de ea și o considerau ciudată, așa că nu avea prieteni de vârsta ei în sanatoriu. Într-o zi, a văzut un băiat nou care tocmai sosise. L-a salutat cu căldură, dar el a ignorat-o complet. Deodată a auzit furnicile cerând ajutor. I-a spus băiatului să înceteze să le mai înțepe cu un băț, dar el tot nu o băga în seamă. Când a încercat să-l oprească, un grup de bodyguards a apărut brusc în spatele lui, speriindu-o atât de tare încât a fugit. A crezut că băiatul este rău. Nu după mult timp, a auzit pe cineva plângând într-un salon. S-a dus imediat să verifice și a descoperit că puiul băiatului era rănit, iar el nu știa ce să facă. Ea și-a folosit rapid puterea de vindecare pentru a-i trata rănile. Când băiatul a văzut că puiul s-a recuperat complet, a fost șocat. Din acel moment au devenit cei mai buni prieteni. Într-o zi, fata l-a întrebat pe băiat care este dorința lui. El i-a spus că vrea să poată merge din nou și să aibă picioare sănătoase. După ce a auzit asta, ea a decis să-i îndeplinească dorința și a concentrat energia asupra picioarelor lui și aproape a leșinat din cauza efortului. Din fericire, băiatul a prins-o la timp. Fata i-a spus fericită că dorința lui s-a împlinit. Băiatul era în culmea fericirii și nu-i venea să creadă că poate sta din nou în picioare. Ca să-i mulțumească, i-a oferit cel mai prețios pandantiv al lui. După ce a aflat cât de valoros era, ea i-a făcut în schimb o coroniță de flori. Apoi și-au promis că vor rămâne mereu împreună. Însă a doua zi, băiatul a fost luat de majordomul său. Acesta i-a spus că tatăl lui murise și trebuia să meargă acasă pentru înmormântare. Băiatul nu avea nicio afecțiune pentru tatăl său infidel și a insistat să se întoarcă la sanatoriu pentru a o găsi pe fată. Majordomul nu a avut de ales și l-a lăsat să plece, dar când băiatul s-a întors, nu a mai găsit-o. Fata fusese adoptată de director, iar după ce părinții ei biologici au găsit-o cu o zi înainte, au dus-o acasă. Băiatul a fost devastat. Se despărțiseră fără măcar să-și spună un adevărat rămas bun. Au trecut 16 ani într-o clipă. Fata a crescut și a devenit foarte frumoasă, dar părinții ei nu o plăceau și au forțat-o să se mărite cu un bărbat bogat în locul surorii mai mici. Astfel, ea s-a dus la casa bărbatului bogat pentru a respecta aranjamentul. În camera lui de colecții a găsit o coroniță de flori. A recunoscut-o instantaneu. Era cea pe care o făcuse pentru băiat cu ani în urmă. Chiar atunci, bărbatul bogat a intrat. Dar nu numai că nu a recunoscut-o, ci a spus că nu o place și că nu se va căsători niciodată cu ea. Fata s-a enervat, iar cei doi au început să se certe. În acel moment, mama lui a intrat și a spus că bunica lui a leșinat. Au fugit să vadă ce s-a întâmplat. Bunica a spus că singura ei dorință este să-și vadă nepotul căsătorit și speră că se vor înțelege în viitor. Apoi, i-a cerut nurorii sale să-i ofere fetei un card negru, fără limită de cheltuieli, drept cadou. Fata nu se aștepta ca bunica să fie atât de bună cu ea, așa că a decis să-și folosească puterea pentru a o vindeca. În acea noapte, s-a dus singură în camera bunicii. Bunica s-a bucurat să o vadă, dar curând și-a pierdut din nou cunoștința. Fata i-a luat repede mâna și a început să o vindece. În acel moment, bărbatul bogat a văzut totul.